Bună tuturor! Astăzi începem antrenamentul de picioare, în special partea din față, quadricepsul. Și începem cu corpul liber și cu greutăți libere, urmând apoi să facem cu aparatul. Și începem cu fandări. Fandările sunt cele mai de bază exerciții după genuflexiuni. Dar mie fandările personal îmi plac mai mult și toate variațiunile lor. Fandările bulgărești, fandările în mers, fandările într-o parte. Și hai să începem! Când mergem în fandări, trebuie să respectăm regula, să nu trecem cu genunchii de vârful piciorului, pasul suficient de mare, spatele drept. Cum urmează fandări pe loc, pe un singur picior, până terminăm numărul de repetări. Mai schimbăm piciorul și 3 serii în total, ca de obicei. Alegem greutatea potrivită. Și acum urmează fandări bulgărești. Sunt în ordinea aceasta acum, adică pe locul 3, dar ele foarte ușor pot fi puse și pe locul 1, pentru că sunt extrem de eficiente. Încălțește extrem de tare mușchiul, rupe fibrele musculare, arde și faci febră destul de mare. Fandările bulgărești înseamnă că piciorul în spate este suspendat sau pus la o înălțime, pe o cutie, pe un stepper, pe o bancă. Precum vă arăt acum, un picior de sus. Iar acum trecem la antrenamentul cu greutăți la aparat. Deci cu ajutorul aparatului vom împinge. Plusul la aparat e că împingi mult mai mult decât poate împinge greutăți libere. Dar și cele dintâi, greutăți libere, au eficacitatea lor, fiind exerciții complexe care recrutează mai mulți mușchi. Bun.
greutatea potrivită. Spatele întotdeauna trebuie să fie lipit de scaun. Ne ducem cât de aproape se poate, cu atât e mai eficient. Același lucru se poate face și cu un singur picior, ceea ce imită o fondare, numai că este la aparat. Acest picior rămâne suspendat. Schimbăm piciorul. Și în ultimul rând, acum avem specific pentru quadriceps, izolat acest mușchi, nu intră niciun alt mușchi, recrutează doar quadricepsul, ceea ce înseamnă că arde mai tare și e eficient mai la mijloc sau spre sfârșitul antrenamentului. Nu la început, pentru că nu e suficient de încălzit articulația și mușchii. Ajustăm din nou greutatea potrivită. Poziția e ca pe scaun, tot cu picioarele în spate, ne ținem de aici și ridicăm. Vedeți? Aici lucrez. Iar la final, în încheiere, de multe ori îmi place să realizez un exercițiu fără greutăți. E ca un fel de cireașă de pe tort, dar care arde și mai mult și pune capac la tot antrenamentul pe care l-am făcut. Iar astăzi am ales fandări în sărituri, ca să vă arăt și această variantă. Se poate face fie la început pentru încălzire, fie la final. Ne așezăm în poziția de fandare și printr-un boost ne dăm un zvâc și sărim de la podea. Și schimbăm piciorul. Fie pe timp, fie numărăm. Se poate începe cu 10 repetări și se crește nivelul cu timpul. Trei serii. Și ca bonus vă arăt o variantă care mi-e place uneori să încheie antrenamentul de picioare, tot fără greutăți. Sunt fandările bulgărești, de data aceasta la cutie un pic mai înaltă. Unul sus, ajustăm distanța și coborăm. Schimbăm piciorul. Și gata. Vă asigur că după un asemenea antrenament veți avea o febră musculară incredibilă ce va ține aproximativ 3 zile. Dar asta vă face mai puternici și va crea un corp puternic, frumos, tonifiat, ce vă ajută în viața de zi cu zi, nu doar în sală. Sper că v-a plăcut. Pe data viitoare!